Hai, salutare națiune și bine venit nou pe acest canal. Eu sunt Ștefan și azi am zis să vă arăt cum scoatem coordonatele de pe telefon, să le introducem pe un GPS, mai exact pe un TomTom 6250. Eu folosesc un telefon, un iPhone, dar cred că și pe telefoanele Android este tot ceva asemănător. De exemplu, ne ducem în Google Maps și mergem, de exemplu, dau un exemplu, eu acum sunt în Danemarca, mergem dau un exemplu, la Hunchiera, chiar la benzinăria unde alimentăm tot timpul. Dau un exemplu și ținem apăsat aici și imediat în partea de jos, aici mai exact, ne apară coordonatele, sper că se vede pe cameră, și scoatem aceste coordonate de aici și le băgăm pe GPS. De exemplu, venim pe GPS, venim la meniu, căutare, eu l-am în spaniolă, toată harta și mergem la latitud și longitud. Și aici putem să introducem coordonatele aici din partea de jos, să le băgăm aici, că aici ni se și dau niște exemple cum să le introducem. Și avem aici, de exemplu, 42, punct, 403, 074, 0746, virgulă 2, punem aici, virgulă 2, punct, 879 și mai avem aici 0449. Deja aici ne și apare carretera Madrid-Francia la Junquera. Intrăm aici și suntem exact la intrarea în benzinărie. Vedeți că aici este un sens giratoriu, la fel și aici este un sens giratoriu. Tot timpul să verificați împrejurimile, să vedeți că este exact la fel, să nu aveți probleme. Dăm aici conducir, sunt datele la camion și este foarte simplu. Fac acest video în special pentru șoferii care sunt mai noi, că am văzut că sunt șoferi care întrebau cum scoți coordonatele de pe telefon. Și acum se încarcă mai greu pentru că sunt tocmai la mama naibii în Danemarca, mi s-a stricat aici camionul și a venit asistența și a zis că nu pot să mi-l fac aici decât la reprezentanță și apoi, cum am prins sfârșit de săptămână, sâmbătă, duminică, mâine vin să-mi iei camionul, să mi-l ducă la reprezentanță. Bun, acum s-a încărcat. Sunt 2026 de kilometri și exact până la Junquera. La Junquera este prima intrare în Spania, prima benzinărie când intri în Spania. Aici ieșim de pe autostradă și intrăm în benzinărie. Și ați văzut, deci este destul de simplu. Să scoateți oriunde apăsați, vă apar coordonatele. La fel trebuie să fie și pe telefoanele Android. Și tot timpul verificați, v-am zis, să vedeți să corespundă cu coordonatele de aici, cu ce ați băgat pe GPS, să vedeți dacă strada se numește exact cum pune aici, străzile din împrejurim, de exemplu, ca să fiți sigur să nu fi băgat coordonatele greșite și să vă ducă în altă parte. Acestea fiind spuse, dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să dai un like, subscribe și până data viitoare, numai bine!